Astăzi vom înțelege rata de creștere a unei investiții sau a unei companii de interes. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care e nevoie să îl știm. CAGR vine din engleză de la Compound Annual Growth Rate și este o măsură a creșterii anuale a unei investiții pe o perioadă de timp specificată, luând în considerare efectul compus al creșterii. Dacă rămâneți până la finalul videoclipului, veți putea vedea comparația companiei Coca-Cola cu Pepsi din punct de vedere al CAGR pentru a înțelege mai bine acest indicator financiar. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Ce companii preferați? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. CAGR sau rata anuală compusă de creștere este un indicator financiar care ne arată rata medie la care o companie a crescut pe o anumită perioadă, considerând că această creștere s-a produs în mod constant în fiecare an. Este ca și cum am trasat o linie dreaptă între punctul de început și cel de sfârșit al unei perioade și am calculat panta acestei linii reprezentând creșterea medie anuală. CAGR este important pentru că oferă o imagine de ansamblu asupra istoricului de creștere a unei companii. O rată CAGR mare indică o companie care a crescut rapid și constant în trecut. Prin comparația CAGR-ului a două sau mai multe companii din aceeași industrie, investitorii pot identifica companiile cu cele mai bune performanțe. Deși nu este o garanție, CAGR poate fi folosit pentru a estima potențialul de creștere viitoare al unei companii, în special atunci când este combinat cu alte analize financiare. Formula pentru calcularea CAGR este CAGR egal cu valoarea finală supra valoarea inițială la puterea 1 supra numărul de ani minus 1. De exemplu, să presupunem că o acțiune a unei companii valora 100 de lei în 2015 și 200 de lei în 2020. Pentru a calcula CAGR avem valoare finală 200 de lei, valoarea inițială 100 de lei și numărul de ani 5. CAGR este egal cu 200 supra 100 la puterea 1 pe 5 minus 1, adică 1,1487 minus 1 egal cu 0,1487, sau exprimat procentual rotunjit 14,87%. Aceasta înseamnă că acțiunea a crescut în medie cu 14,87% pe an în perioada 2015-2020. Din punct de vedere al limitărilor, CAGR nu ia în considerare volatilitatea. CAGR prezintă o imagine simplificată a creșterii, neluând în considerare fluctuațiile anuale ale prețului acțiunii. O rată CAGR mare în trecut nu garantează o creștere similară în viitor. Depinde de perioada de timp analizată. CAGR poate varia semnificativ în funcție de perioada de timp aleasă pentru calcul. Să comparăm acum doi giganți ai industriei băuturilor, Coca-Cola și PepsiCo, din punct de vedere al indicatorului CAGR. Ambele companii sunt lideri în industria băuturilor răcoritoare, cu o prezență globală puternică și o istorie îndelungată. Coca-Cola și PepsiCo sunt rivali de lungă durată, luptându-se pentru supremație pe piața globală a băuturilor. De asemenea, ambele companii și-au diversificat portofoliul de produse, incluzând apă îmbuteliată, sucuri de fructe și alte băuturi. Pentru investitori, compararea CAGR-ului poate ajuta la identificarea companiei cu un potențial de creștere mai mare și la construirea unui portofoliu diversificat. Comparând CAGR-ul la două companii dominante într-o industrie, putem obține o imagine mai clară a tendințelor generale ale pieței. În cazul de față, vom calcula CAGR-ul pentru perioada 2019-2023. Calculul pentru Coca-Cola. Valoare finală 2023, 18,3 miliarde de euro. Valoarea inițială în 2019, 12,02 miliarde de euro. Numărul de ani 5. CAGR Coca-Cola ar fi 0,1066 sau exprimat în procente 10,66%.
Deci CAGR-ul pentru Coca-Cola în perioada 2019-2023 este de aproximativ 10,66%. Aceasta înseamnă că în medie veniturile Coca-Cola au crescut cu 10,66% anual în această perioadă. Calculul pentru PepsiCo, valoarea finală 2023 ar fi de 91,47 de miliarde de dolari. Valoarea inițială în 2019 ar fi de 67,16 miliarde de dolari. Perioada este de 5 ani. CAGR PepsiCo ar fi egal cu 0,0815 sau exprimat în procente 8,15%. Deci CAGR-ul pentru PepsiCo în perioada 2019-2023 este de aproximativ 8,15%. Aceasta înseamnă că în medie veniturile PepsiCo au crescut cu 8,15% anual în această perioadă. Coca-Cola a avut o creștere a veniturilor mai rapidă, cu un CAGR de 10,66%. Coca-Cola a înregistrat o creștere a veniturilor mai rapidă decât PepsiCo în perioada analizată. Atât Coca-Cola cât și PepsiCo au reușit să își mărească veniturile în mod constant în acești 5 ani. Creșterea veniturilor poate fi influențată de o varietate de factori, cum ar fi lansarea de noi produse, expansiunea pe noi piețe, schimbări în preferințele consumatorilor, fluctuațiile valutare și evenimentele globale. Coca-Cola a prezentat o creștere a veniturilor mai rapidă decât PepsiCo în perioada 2019-2023. Putem găsi CAGR gata calculat pe platforme de finanțe, însă este posibil să vedem diferențe în funcție de datele de care au ținut cont aceste platforme când au făcut calculele. De obicei, CAGR se calculează pentru 3, 5 sau 10 ani, așa cum vedem în aceste două poze. În concluzie, CAGR este un instrument util pentru investitorii care doresc să evalueze performanța trecută a unei companii și să o compare cu alte companii. Pentru o analiză mai detaliată, ar trebui să se ia în considerare și alți indicatori financiari, precum profitabilitatea, datoria și fluxul de numerar. Este important să nu ne bazăm exclusiv pe CAGR atunci când luăm decizii de investiții, ci să luăm în considerare și alți factori, cum ar fi situația economică, tendințele industriei și analiza fundamentală a companiei. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul ArtType Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să sprijiniți această inițiativă. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm împreună nivelul de educație financiară în România. Activați vă rog clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre 11 metode de a compara companiile.